sunt Tixa și binevenit la un nou episod. Astăzi este un intro mai special de cei de abonați meu bun. E foarte tare, mulțumesc că mă susțineți, dați like și tot acâmul. Deci, astăzi vom face Whisper Challenge. Facem că e victimă. Eu sunt. Deci, el este Storm Bremel, el este Cătă și eu sunt prima victimă. Da, deci, hai să... Ușă. Ușă? Corectă. Ușă? Da. Da. Zi. Ușă? Da. Da? Da. Hai, zi-mă. Computer. Computer. Computer? Computer. Computer? Da. Mamă, băi. Computer, bă. Așa se scrie, așa se știe altfel. Hai, el nu acum. Hai. Spune. Da? PS4. PS4. Pătarul? PS4. Patru? PS4. PS4. Bate patul? Bate pat? PS4. Peste pat? PS4. Peste patru? Hai, ai grijă. A zis bine, a zis bine. Ce? Era PS4. Ai zis corect ultima dată. Nu, control de jocuri, o să zic. PS4. Ai zis, cum ai zis mă ultima dată? Peste patru, așa zi. Așa, bun, bagă-ți-le în urechi. Așa, go, tu. Da. Fereastră. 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 Canapea? Fereastră. Felinat? Fereastră. Fereastră. Colac? Fereastră. Colacul? Fereastră. Ferească? Da. Da? Da. Jod. Bun, hai, acum zi-o să. Hai, nu. pune-ți-le. Nu, mai avem, nu, acum mai știu. Deci, zi tu, primul. Frigider. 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 Nu înțeleg. Frigider. Frigider. Înțeleg, frate. Frigider. Cele. Frigider. Nu. Frigider. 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 Vrei să ne voci? Nu. Frigider. Divide. Hai, mă, că nu știe. Bun. Nu. Hai, frigider era. Aha, frigider. Hai. Deci, nu, bun, eu sunt. Acum. Am pus pauză din greșeală, nu știu de ce. Stai că mă gândesc. Ce văd eu pe aici? Șervețel. Tastatură. Șervețel. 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 Înțeleg. Șervețel. Șer. Șervețel. Nas. Șervețel. Șervețel. Mucus. Nu. Șervețel. Șervețel. Șer. Șervețel. Hai că Șervețel. nu mai știi. Șervețel era. Ladă frigorifică. Canapea. Ladă frigorifică. Am zis corect? Nu. Bagă-ți la loc. Hai. Ladă frigorifică. Ladă. Nu înțeleg nimic la tine, frate. Ladă frigorifică. Ladă frigorifică. Corectă. Da. Coajă de portocală. Coajă de portocală. Telefon. Coajă de portocală. Coajă de portocală. Înțeleg. Coajă de portocală. Cală. Coajă de portocală. Coașă de portocală. Da. Deci, go. Ok. Deci, asta e cătă univers care nu se focusează pe el. Gata. No, bun. Ce începe? Eu sau tu? Ok. Cătă. Tastatură. Cătă. Tastatură. Cătă. Cană. Cătă. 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 Căști. Cătă. Tricou. Cătă. Cătă. Da. Unitate. Pară. Unitate. Cană. Unitate. Cătă. Unitate. Sur. Unitate. Freddy. Unitate. Deci, nu Carte. știe el. Gata, stop. Nu știe. Distop. Stop. Ok. Perdea. Tavan.
Perdea. Pisică. Perdea. Bec. Perdea. Perdea. Da. Hai ca să am să vedem. Go. Boxe. Perdea. Boxe. Boxă. Boxe. Boxe. Da. Șosete. Șosete. Frunze. Șosete. Furcă. Șosete. Șosete. Fructe. Șosete. Carpetă. Șosete. Șosete. Boxe. Șosete. Parchet. Societe. Da. Bun. Deci, ultima victimă. Nu mai e nimic. Ok. Deci, nu bun să. Deci, cam asta a fost și cu episodul acesta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de un like, de un share, de tot acum. Totul să faceți. Deci, nu uitați să vă abonați, să dați un like, share. Din nou vă zic. Și cam atât a fost și cu episodul ăsta. Pa!